Asta e un fel de rock, dar sună bine. Un fel de piesă de vama veche. Da. Fel de Old Vama. Old Vama. Dar în engleză, da? E prins. Cea că trebuie să te duc în spate la abator? Sau fața motorului? Hai bine, în față. Intri la favorit, Ionean, îți dai ceva de acolo? Să? Dai ceva de la favorit. Îți dau? Da. Se cânte. Ah, E greu, nu? favorit, mă gândeam, favoritul ăla de aici. Favorit postul de radio. Am zis, băi, tu ascult populară? Sigur, sigur. Intri la favorit, băi, ceva nu se Intră lega. la inimioară. Să-i când dă inimioară la asta, da, că-i dau Da, inimioară. nici mie nu-mi place. Ok, ok. Mă Poate bucur. mai bine. Like De ce să-l tracks. ascultăm toți trei, că nu-mi place la niciun? Mie îmi place. Era normal. Era chiar prost. Care vrei, Era boss? ascultabil. Care vrei? Una. Ok, ok. Una de acolo, care vrei tu. După aia vine următoarea de problemă. Ok. Vreau să... N-am face. Nu contează, nici noi ne-avem, dar cântăm. Adică eu unul cel puțin, nu scos ca vreo cântăm. Alt viață. Altceva. Hold you close in the pavement. Didn't care when we were then. Lips glued to your face when didn't we fall apart? Da. Doing shots in the basement. Același instructor. Dacă te referi la școală de șofer. Dacă te referi la liceu, aceeași școală. Nu, o să treci imediat pe lângă ea. Petru Boli. Da. Nu. Da? Nu? Nu mai știu altul. Vasile sau? Poftim? Nu? Nu. N-aveți ce dat la Vasil Sav. Vasile cum? Vasile Sav? Mă de-a făcut Roxana. Ce un Danu Piana? Nu? Ce mai era cu ei? Mai sunt. Mai vezi ce mai era? Roman Vodă? Nu. N-avem cum să trecem. Da, vă trecem. Da. Mai era un Dan, nu știam. Mai gândește puțin. E fără număr ăsta. Da, de ce? Franciscani. Da. Oleu. Serios? Serios? Nu părem, nu? Școală. Fete sigur nu. Da. V-a plăcut? A fost ok. Noros? Păi da. Da. Ca la școală a fost. Viața, adică normal, nu mi-a plăcut cât a stat acolo. De ce? Că vă controlați telefonul? Se controlate, nici măcar nu le aveam ca să le controleze. N-aveți controlat. Bine. Da. Da, pe Noi aveam, de fapt. Na, au fost Dar aveam fără voi, aveam pentru că... e reguli stricte. Aveam. ce ți-a scris acolo? M-am prins pe Țâmpu și pe... Îți zic directorii, Țâmpu și cum era celălalt o săgeată? Suliță. Suliță. Că era la săgeată Suliță. Acum era... În schimb l-am Știau prins ăștia că era ăla, cum se cheamă? Cum se cheamă, mă? Teofil?
Vișinescu? Nu, îl știu pe Vișinescu. Poate e tot același, dar eu dat un alt nume. Poți că mergi ca Vișinescu, e așa... No, Vișinescu, ăsta săgeată, E viteză. doar. Nu știu Vișinescu, nu știu. E posibil, nu. Teofil e de la șmecher acolo la Bacău, a mutat. Da? Da, Mare boss. mare boss, provincial. Mhm. Nu știu care ar putea fi director. Justin, dacă îl știi din izvoare, am fost odată cu el. Bine, el era mai mic. Mihai, nu de familie. Mai golănașe. Și așa l-au fost la așa ceva? Da, până la data afară. Foarte nu vine, cred, la hai. Da, mai, până la data afară, cu asta acolo. Se căsătorește acum, nu? Cu cine? Cu aia cu care era el de mulți ani? Sau cu Mihaela? Nu cu La Mihaela. Claudia. Claudia și mai cum? Da, drept, știu. Eu pe plinuța? Da. Sunt multe Claudia, de fapt, la voi acolo. E din izvoare sau de rectiteni, de fapt? Cine e? Ea? Claudia, da. De rectiteni. De rectiteni. Bă, sunt multe Claudia rectiteni. De care Claudia acolo? Nu știu să ți zic că nu, de fapt. Una care o țin minte foarte bine, una un pic plinuță. Nu știu, acum cu mâini. Da, Tiba. da. Așa. Alta? Nu mai știu să-ți explic. Aia am cunoscut-o cel mai bine, ca zic așa. 2 ani, adică are 21 de ani. Chiar aici. Adio. Dar eu tot nu știu Mai mai este o Justin. altă Claudia. Cine e Justin ăsta? Îți zic după aia. Îți zic tu ce-a fost dat afară, poate să ce. Cu afară de... Am fost prins scăpat. Că? Am fost prins scăpat. Lasă-mă că trebuie să ne babar de ea asta. O fură calculator. O fură mai multe. Telefon. Calculatoare. Telefon, mai mult. Te referi la negru? Sau la negru, nu e la negru. Era mai bun. Blond. Blond, poartă ochelari, acum nici eu nu Da, porta. știu despre cine vă că știu. Da, o fură și calculator, parcă nu? Acolo nu fură niciun calculator, o furat altceva. Ce? Bani. Bă, o tabletă, nu, pe atunci nu era șmecheria cu tableta, nu era o tabletă. Era, ca tabletă era șmecher, dar n-avea nimeni în școală. MP4, Da. fura la 1, adică rugarați, Mhm. și mai dispărut să bani, sau nu știu ce dracu, nu știu ce mai găsit. Mhm. Da, eu am auzit că fură și calculatoare la nu știu ce școală de hai. Poate nu acolo, poate în altă parte. Da, probabil. Nu mă știți ca la un calculator, adică să fur un calculator. Eu nu știu din aiva l-au pus ca să furi de hai. Dar nu fura calculator de acolo. Știu foarte bine. Bine, dar bănuiesc că au furat calculator din moment ce s-au auzit, nu? Nu pot să zic da sau nu. Nu înseamnă că tot ce s-aude e adevărat. Da. Dar nu înseamnă că nici nu e adevărat. Habar n-am. Nici eu nu N-am nici cea mai vagă idee și nu Nici pot eu să și zic. nici nu mă interesează. Că nici nu mă interesează, dar vreau să știu. Exact. Da, nu. Ia sau o vorbă. Are la voi pe acolo mai mult cunosc fete, băieți. Da, nu se poate. Mai las când mă întorc cât să fac. Te nici n-a întors. N-am întors.
Dar nu meriți. Uite. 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 Stau normal, unde vrei să plec. A? 10 bani.